Beneficiile pătrunjelului pentru sănătate. Curăță ficatul și redă aspectul tânăr al pielii. Deși pătrunjelul este considerat una dintre cele mai populare ierburi, nu toată lumea îi cunoaște efectele vindecătoare. Mulți îl pun în mâncare, însă foarte puțini știu că pătrunjelul îi poate ajuta să-și îmbunătățească starea de sănătate. Pătrunjelul are un efect puternic asupra pielii. Consumul de ceai de pătrunjel ajută la eliminarea petelor de pe piele și îmbunătățește aspectul acesteia. Substanțele active din pătrunjel. Pătrunjelul este foarte eficient în detoxifierea ficatului și rinichilor. De asemenea, purifică sângele datorită clorofilei pe care o conține. În plus, pătrunjelul conține o gamă largă de vitamine A, C, K, beta-caroten, acid folic și o gamă largă de vitamine din complexul B și minerale, calciu, magneziu, fosfor, fier, mangan, potasiu și sulf. Datorită conținutului ridicat de vitamina C, oferă protecție antioxidantă pentru celulele vii, accelerează vindecarea rănilor, reduce roșața și ajută la combaterea acneei. Este de asemenea implicat în reglarea răspunsului inflamator al organismului. Pătrunjelul ajută și la reglarea tensiunii arteriale și a colesterolului din sânge. Dacă te confrunți cu o boală cardiovasculară cronică, poți preveni agravarea acesteia consumând pătrunjel în mod regulat. Cum se prepară ceaiul de pătrunjel? Pentru a prepara un ceai de pătrunjel, ai nevoie doar de o treime de cană de pătrunjel proaspăt și apă fierbinte. Toarnă apa fierbinte peste pătrunjel și lasă ceaiul la infuzat timp de 5-10 minute. Stoarce-l printr-o sită, apoi bea ceaiul de pătrunjel de 2 ori pe zi, înainte de micul dejun și înainte de cină. Se poate folosi și uleiul esențial de pătrunjel. Uleiul esențial de pătrunjel ajută la îndepărtarea toxinelor și a altor substanțe din organism.